Sunteți mulțumit? Da, sunt foarte mulțumit. Ai făcut extraordinar. Ia vino cu a. Hai mă, vino că nu-ți fac nimic. Miroși, du-te și tu să te schimbi. Păi n-am cu ce. Așa am venit la serviciu, n-am... Tot eu să te rezolv. Fii atentă, tot e pauză acum. Te duci peste drum, un magazin de second hand. Haine foarte frumoase pentru tine. Ia ceva de acolo. Să fie pe roz, pe ceva, așa cum... Stilul tău, știi? Hai, ia. Mulțumesc, cu plăcere, zici tu. Mulțumesc. Cu plăcere, ai văzut ce ușor e? Să te întorci până la sfârșitul pauzei, da? Că nu muncesc singur aici. George încearcă să mă facă să explodez de nervi. Însă nu o să-i dau satisfacție. O să rabd și o să stau cu capul sus. Au trecut mai multe zile, iar Petronela rezistă